Astăzi răspundem la întrebarea care este legătura dintre Lara Fabian, Linia Orizontului și o oaie. Bună dimineața! V-am adus din nou un neologism retro din 1982, un articol care vorbea despre neologisme folosite greșit la vremea respectivă și să vedem dacă mai sunt neologisme acele cuvinte, dacă ne-am lămurit între timp cum se folosesc ele corect sau dacă am scăpat de ele complet. Astăzi am adus în sfârșit un cuvânt pe care îl pot pronunța și eu, pentru că ieri am făcut alegerea creativă de a vorbi despre stickers. Nu voi spune cuvântul care provine din limba germană pentru că l-am spus ieri de 20 de ori, l-am făcut praf, m-am făcut de râs, nu mai facem chestia asta. Astăzi am adus cuvântul numărul 2, adagio. Dacă sunteți melomani, ce cuvânt frumos, nu l-am mai folosit de 20 de ani. Dacă sunteți melomani, știți probabil că cuvântul adagio vine din limba italiană și înseamnă că o anumită bucată de melodie sau o melodie întreagă trebuie executate în ritm lent. Ca mulți alți termeni din lumea muzicii, mai ales din sfera muzicii clasice, adagio vine din limba italiană și a fost adoptat așa aproape la nivel internațional, doar că, așa cum observa domnul autor de articol, unii oameni în limba română îl confundă cu sensul de adaos. Că am ajuns aici, pot să vă spun acum să mergeți să ascultați piesa Adagio de la Lara Fabian sau, dacă vă place mai mult zona de muzică clasică, puteți să ascultați Adagio de Tommaso Albinoni și recomand din tot sufletul varianta asta de la Hauser, care e un pic modernizată, reinterpretată, dar sună fire. Nu cred că am auzit niciodată pe nimeni zicând adagio comercial în loc de adaos comercial, dar probabil că asta a fost o problemă la un moment dat. Nu este o situație pe care eu am observat-o. În schimb, am întâlnit la un moment dat confuzia între adagio și adagiu. Ați auzit de cuvântul adagiu? Adagiu nu are nimic de a face cu muzica. Adagiu este un cuvânt care vine din limba latină, în română, dar a trecut și în franceză și în engleză, adage, și înseamnă aforism, maximă, cugetare, sentință, dicton, zicală, zicătoare, lucruri de genul ăsta. Și odată ce am ajuns în zona asta, nu m-am mai putut abține, am găsit o vizuină de iepure și m-am dus, uite așa, în ea, în fundul internetului și am găsit o groază de lucruri foarte interesante. De exemplu, un sinonim pentru adagiu, poate chiar mai des întâlnit, este aforism. După mai multe alegeri poetice în greaca veche, aforism vine până la capăt de la horos, care înseamnă limită, delimitare a ceva, graniță, și mi-am dat seama că aforism și orizont au aceeași rădăcină. Și uite, așa am ajuns la linia orizontului. Și puteam să mă opresc aici dacă eram și eu un tocilar normal, dar m-am uitat mai înapoi la adagio și am văzut că adagio mai are ca sinonim și apoftegmă. Personal, nu am auzit niciodată cuvântul apoftegmă. Adevărul e că nici nu cred că se mai folosește atât de des. Este tot un sinonim pentru maximă, zicătoare, citat celebru. Vine tot din greacă și însemna ceva de genul a declara cu voce tare într-un spațiu public sau ceva de genul. Și mă gândeam, bă, de ce asta cu apă? În fine, nu știu exact cum funcționează greaca veche și nu o să mă dau mai deșteaptă decât sunt, dar ceea ce mi s-a părut interesant era că ftegma, partea aia de acolo, înseamnă voce. Și mă gândeam, bă, sună cunoscut, cu ce seamănă? Cu diftong și triftong. Ador faptul că în limba română poți să ai un cuvânt făcut din 2 diftongi și atât, oaie, și să mai folosești cuvântul ăsta și în alte cuvinte, de exemplu zoaie, foaie. Nu, pe ăla nu-l zic. În timp ce alte limbi, precum engleza și franceza, fac tot ce pot să se ferească de difton și vocale în hiat, în franceză, dacă un verb începe cu o vocală și înainte de el trebuie să zici je, adică eu, dispare e de la e, ca să nu cumva să zici je habite
că nu le place să deschidă gura atât de larg și atunci zice rabbit. Iar în engleză se întâmplă exact același lucru când ai articolul nehotărât în față a sau an, iar atunci când un substantiv începe cu vocală, se folosește an în loc de a, pentru că ar fi prea greu să zici a elephant. Am vorbit mult, v-am dus prin tot dicționarul, dar sper că acum vă este clar care este legătura dintre Lara Fabian, Linia Orizontului și o oaie.